Continuă protestele polițiștilor la Botoșani. Zeci de oameni ai legii au ieșit din nou în stradă în semn de nemulțumire față de proiectul de lege care prevede înghețarea salariilor și a sporurilor din sistemul bugetar. Este o mare rușine pentru că guvernul scoate polițiștii în stradă, a fost mesajul polițiștilor. La protestul de astăzi, organizat de sindicatul Diamantul, au luat parte și polițiștii din penitenciarul Botoșani. Protestul a început la ora 11 în fața prefecturii Botoșani, acolo unde zeci de oameni ai legii și-au strigat nemulțumirile. Guvernul Câțu, la sfârșitul lunii decembrie, mai exact, fără a consulta în vreun fel sindicatele, fără a consulta în vreun fel angajații din sistemul bugetar, a procedat la emiterea unei ordonanțe de urgențe prin care a dat hotărârea de unul singur să ne înghețe salariile. Practic, nu mai dorește să aplice legea. Legea 153 din 2017, care prevede în mod clar ca angajații din Ministerul Afacerilor Interne, cât și angajații din cadrul penitenciarilor, să le fie majorate salariile pe parcurs a 4 ani. Guvernul Câțu nu mai dorește să aplice legea. Dumnealui consideră că legea este preferențială și nu obligatorie. La protest a luat parte și vicepreședintele Sindicatului Polițiștilor din România, Diamantul. Este o rușine, este o mare rușine pentru Guvernul României să scoată forțele de ordine și siguranță publică în stradă. Noi nu suntem puțini, noi suntem foarte mulți pentru că noi executăm servicii de permanență. Foarte mulți dintre noi nu pot ieși în stradă. Și nu pot ieși în stradă jandarmii, nu pot ieși în stradă pompierii, nu poate ieși armata. Toți, efectiv toți, suntem afectați de această măsură irresponsabilă. Un guvern mincinos care a venit la putere promițând că nu va face modificări salariale, nu va reduce din salarii și acum ne trezim dintr-o dată că ne pun în fața privaților, că spun că noi stăm pe spatele privaților. Dar nu cumva și privații au nevoie de siguranță? Cât despre sporul anunțat de ministrul Lucian Bode pentru polițiști? Nu este un nou spor salarial, este un spor din anul 2010 care trebuia aplicat și probabil acum pe fondul presiunii pe care o exercităm cu aceste manifestații s-au gândit să ne mai dea ceva. Și acest ceva nu e foarte mult, este efectiv 70 de lei, o sumă de 70 de lei, și de care nu vor beneficia toți polițiștii, doar o parte din noi. Este un spor care se dă în funcție de vechime. Deci vă dați seama, polițiștii tineri nu vor beneficia de acest spor, doar cei cu vechime de cel puțin 10 ani în sistem. Și câțiva polițiști din cadrul penitenciarului Botoșani au participat la protest. Neaplicarea unitară a legii salarizării, în primul rând, neacordarea titlului de specialist de clasă și celor din Administrația Națională a Penitenciarilor, numărul de posturi foarte mari vacant și nescoaterea acestora la concurs ca să ne putem desfășura activitatea cum ar trebui. Și mai sunt și alte acte normative care țin de Ministerul Justiției și trenează însemnarea acestora. Noi ieșim în stradă pentru a înlătura inechitățile salariale. Noi nu vrem măriri salariale, noi vrem să respecte legea sau ceea ce ni s-a promis sau ceea ce s-a spus cu mult timp în urmă guvernul, că nu se va tăia salarii și o să fie întotdeauna, deci în fiecare an trebuia să fie o majorare salarială conform legii. Deci nu vrem nimic altceva decât să respecte legea din punctul meu de vedere. Deci asta am ieșit în stradă. Deci să respecte drepturile noastre, da? Pe care din punctul meu de vedere le merităm. Vom continua până când guvernul Câțu va înțelege că polițiștii au devenit prioritari și noi astăzi ne cerem drepturile cele din lege, nu drepturi suplimentare. Guvernul nu vrea să înțeleagă pentru că noi polițiștii trăim strict din salariu. Noi polițiștii nu putem face alte activități din care să obținem alte venituri financiare. Inflația este în creștere, prețurile pur și simplu au explodat în ultima perioadă. Observ prin supermarketul cu 100 de lei coșul de produse, sunt mult mai puține produse în coș. Și practic
abia trăim din acest salariu. Acesta este al 4-lea protest organizat de Sindicatul Diamantul la Botoșani de la începutul acestui an.